Ei, dar acum, dacă Rusia, bă frate, orice țară în război, frate, trebuie să, deci are o, cum să zic eu, o criză economică. Deci tu zici că acum Rusia, Da, din mă, dar contră, asta frate, zice sau ții cum la au zis, nu mă o televizor, nu e secundă, nicio criză de economie. cum au zis ăla că au crescut încă, frate, și salarii și ăstea. Păi Deja nu mai, după aceea, 2,2% a urcat, mă, numai un economia pic, într-un an. pe cum? Cum? Păi uite așa, uite așa Cum, că Dumnezeu, vorbim. frate? Îți dau un exemplu, Jifi. Îți dau un Toată exemplu. Europa împreună cu Ucraina, frate, în criză economică, pentru că pompăm bani acolo așa pentru armament și așa mai departe, și Rusia, care e singură, frate, cu ajutorul așa un pic, ajutor de la Iran, de la China și așa mai departe, aia urcă în ăsta. Ce Dumnezeu, mă, Chiril? Acum, undeva se rupe ăla și mai avem o chestie, mai avem o... Jifi, îți dau un exemplu. Uite, Trump a amenințat India că le pune sancțiuni de 100% dacă mai cumpără gaz rusesc. Ce s-a întâmplat după aceea? India a dublat cumpărarea de gaz de la Rusia acum de curând. Deci, chestii ca astea sunt motive pentru care crește Rusia. Hai mă, lasă-mă, mă dă o supărare acum, eu știu. Eu înțeleg. Și mai avem încă, ți-am zis, Institutul de Statistică European, frate. Acum toate chestiile logice mint. Numai ăla